Ecotam Lake. Are pești, surprinzător de frumoși. Bună dimineața, dragilor! Este ora 9. Mă pregătesc să plec din Sighișoara. Am montat toate catrafusele astea pe motocicletă. Cetatea arată splendid astăzi. Pic de ceață de dimineață. Foarte mulți turiști străini, mai puțin români. Și ne luăm la revedere de la Sighișoara odată ce vom trece pe sub turnul Croitorilor. De îndată vom ajunge înapoi la barieră și vom lua drumul Sebeșului. Astăzi, dragilor, mergem din nou la pescuit. Mergem lângă Sebeș, pe un lac micuț, undeva la 1 hectar, se numește Ecotam Lake. N-am fost niciodată acolo, niciunul dintre prietenii mei n-a fost vreodată acolo. Sunt foarte curios să văd cum arată și ce se întâmplă acolo. O să fie foarte interesant. Ia să întoarcem și noi aici. Cu siguranță va fi o experiență interesantă. Nu știu ce pești sunt, mari, mici, mulți, puțini. De fapt nici nu prea contează asta. Important e să merg să pescuiesc pe un lac nou, să cunosc oameni noi și să merg pe cărări cât mai puțin bătute. Că nebătute e mai greu aici la noi în România. Da, un pic aglomerat acum la ieșire din Sighișoara. O să facem stânga, probabil către Blaj, nu am uitat pe hartă, dar cam așa ar trebui să ne ducă drumul Blaj, Alba Iulia, Sebeș. Un drum de aproximativ 2 ore, nu e foarte lung, sunt 141 de kilometri, spune Waze, în momentul ăsta, până la Poarta Lacului. E destul de rece în dimineața asta, după cum vedeți și voi, e ceață și foarte rece. Mi-am luat cu mine de data asta aceleași 2 lansete mici. Data trecută am avut 3, acum am luat doar 2. Tot rodul ăla micuț. N-am mai luat nadă și alte chestii, din câte am citit cei de la administrația lacului dau ceva pelete de acolo și am luat doar o cutie cu vreo 12 bag-uri și niște pungi să le refac în caz că e nevoie. Sper să fie o experiență interesantă. Drumul ăsta la cum arată, sigur e interesant în dimineața asta de toamnă. M-am uitat acum un pic pe meteo, pe, un site de meteo. Spunea că temperatura exterioară la Sighișoara e de 6 grade, plus cu mânușile astea perforate, o să fie distractiv. Am și niște mânuși mai groase dacă se groașă gluma, dar atâta timp cât nu scade temperatura sub 4 grade, cred că mă descurc cu astea.
apropiem de Ecotam Lake. Ah, ce frumos e pe aici. Și un pic de off-road. Mă rog, off-road, nu e chiar off-road. Bună, văcuțo! Un drum care urcă pe dealul ăsta aici. Și e frumos. Cred că ăsta e. Să vedem unde e administrația. Aici apare o gospodărie în toată regula. Vedem imediat. Trebuie să vină șeful. Ia uite ce lac drăguț. Ma, superb. Perfect pentru lansetuțele mele. Trebuie să opresc un pic aici până vine șeful. Da, am vorbit și cu administratorul. Mi-a confirmat că accesul se face pe poarta asta. Mai mult ca sigur, cred că voi fi singur pe lac aici. Da. Haideți să vedem. Da, pe motocicletă. Vă salut, Andrei. Mă bucur, Andrei. Bine, te instalezi. Da, o să pun cortul și stau doar până mâine, să vedem cum e treaba. De unde? Da, de la București, dar am fost pe la Sighișoara și... De la București ai? Da. Da, se prinde pește mare. Da? Am întrebat pe băiat dacă mai aveți pelete și mi-a zis că nu mai aduceți acum, că ați oprit hrănirea. Păi îți dau eu un pic, mai am. Haideți că pun și eu cortul și vorbim. Și ne auzim. Sănătate! Ecotam Lake. Wow, ce frumos! Ce frumos arată! Ia să vedem. S-a și încălzit un pic afară. Ia uitați-vă. E destul de răcoare, chiar dacă în imagine se vede că e soare. Am reușit de-am pus cortul, încă nu i-am pus și ultimul strat. O să mă apuc să-mi scot de aici cele necesare pescuitului și să încep și pescuitul. Am să montez scăunelul ăsta de la Decathlon aici, ca să putem lucra. Pac. Bun. Acesta e scăunelul. O să iau un plumb, să sondez un pic, să vedem ce se întâmplă pe aici și dăm drumul la pescuit. Până atunci, fir întins. Pentru a eficientiza bagajele, pentru a le face mai mici și viteza de pescuit, mi-am făcut de acasă niște baguri și o să pescuiesc doar cu baguri aici. Să vedem ce ne rezervă lăculețul ăsta. E foarte simplu de pescuit, doar ai atașat un bag, am și văzut o săritură în timp ce vorbeam cu voi. Ai atașat un bag și zvârlea cu ea în apă. Distanța nu e mare, până la malul de vis-a-vis sunt, nu știu, 50 de metri, ceva de genul ăsta. O să pun una mai aproape de mal și una pe apă mai adâncă, am sondat un pic mai devreme cu plumbul. Aici către betonul ăla pare să fie apa mai adâncă. Apa să meargă mai către mal.
Iar asta pe zona unde am văzut săritura aia mai devreme. Cam grele begurile astea pentru asătițele astea, dar asta e, altele n-avem. Dacă nu se rup, înseamnă că țin. Da. Nu o să vă vină să credeți, dar avem și primul pește, care parcă s-a parcat în ceva. Avem un crăpușor deja, că mai avem baterie la GoPro. Crăpușorul este la capătul celălalt al firului și îl vom pune cât mai repede în ciog. Yay! Iuhu! No, despre asta e vorba, dragilor. Ecotam Lake are pești surprinzător de frumoși. O să le eliberez acum și sper să mai prind unul. Yay! Să le liberăm. De îndată. Nu vrem să-l punem captiv. Da. Gata, iubitule, hai. Go! Am eliberat peștele, e timpul să punem la loc lanseta și să prindem altul. Date fiind condițiile, apa e foarte jos aici, nu aveam cum să ridic și peștele și lanseta, atunci am preferat să tai firul și a rămas peștele cu tot ansamblu în minciog. Am tăiat firul, am eliberat lanseta să nu mai trebuiască să o car și pe ea, acum înnod din nou. Am să-i atașez din nou o pungă PVA, un bag, îl atașez foarte ușor aici și repoziționez lanseta în mai puțin de câteva minute. Iar în pauza care urmează o să mă apuc să leg la loc bag-ul pe care l-am consumat cu peștele ăsta și să continuăm să pescuim. Dacă mai prind un pește 2, seară scot lansetele din apă ca să mă pot odihni, cât mâine vreau să-mi continui călătoria. Vreau să ajung pe Transapuseana, un traseu proaspăt deschis în România. Vorbim despre asta mai mult mâine. Acum să pescuim, zic. Înapoi la apa adâncă. Cum spuneam, o să mă apuc să fac din nou punguțele consumate. Folosesc, nu știu dacă se vede, pungile astea de la Select și o bandă de pe la, nici nu știu cum îi cheamă pe ăștia, Monospool, ceva de genul ăsta, nici nu contează. Pungi și bandă PVA. În pachetul ăsta cred că sunt 25 de pungi, deci un pachet din asta îmi ajunge pentru o ieșire din asta overnight sau poate chiar și 2 nopți. Pungile sunt destul de grosuțe, să faci treaba cu ele. Haideți să vă arăt și cum le fac eu. Toată lumea face bag-uri și fiecare le face în felul lui. Eu nu zic că le fac cel mai bine, dar așa le fac eu.
pun prima oară o linguriță de amestec din asta pentru pungă PVA, făcut de mine acasă. O să vă prezint eu altă dată și cum îl fac, dacă vă interesează, evident. Bun, am pus plumbul cu cârligul, am presat un pic cârligul, adaug încă două lingurițe, aranjez un pic să fie plumbul cât de cât central, după care, dat fiindcă lansetuțele astea sunt mai micuțe așa, nu o să pun prea mult amestec. Deci cu totul cred că au fost 5 lingurițe, una la început, 2 și încă 2. Și cam asta e, ca să-mi iasă mai ușurel, să nu cocoșez lansetele astea. Și cam asta e. Îl presez, îl răsucesc aici. Acum e timpul să leg cu banda asta. 1, 2, 3, 4. Prins aici între genunchi. Fac un nod, îl strâng. Încă unul. Rup banda asta. După care aplatizez un pic colțurile. Aici e faza porno, trebuie să lingi colțurile astea, să le lipești. Așa. E un fel de cornilingus la punga PVA sau colțulingus pe românește. După care, cu o foarfecă mai veche, mă apuc și decupez surplusul ăsta, că nu-mi trebuie la nimic. Nu-l arunc la gunoi, îl pun frumos aici. Pac, și colțurile astea. Și una peste alta. Ansamblul care ne-a adus peștișorul de mai devreme este gata, probabil mi-a luat undeva la 1 minut. E foarte curat de lucrat cu el, e bine că le poți face de acasă și câteodată nici măcar nu mai ai nevoie să ții astea după tine pe lac. Eu mai am vreo 3-4 de făcut, între timp vă las și ne vedem mai târziu. Dimineața n-am fost nici pe departe cel mai vrednic pescar. M-am trezit la 8, dar am stat aseară la palavre cu Nelu, cu patronul lacului, până pe la 11:30-12. Iar astăzi am de gând să călătoresc din nou, deci trebuia să și dorm. E ora 8 până la 12. Mai am ceva timp să pescuiesc, poate mai prind un pește. Perfect! La locul lor. Bună dimineața! Un nou peștișor. Am mai prins 2 somn pitici mai devreme. Dar ăsta cred că e crap. Oi, ai. Na, nu-i comun. A, nu-l mai scot pe mal. Oi, da, ce răi sunt. Îi bag minciogul acolo frumos și...
final de partidă aici la Ecotam Lake. Am pescuit pentru câteva ore ieri după masă. Am ajuns la 12 și am încheiat pescuitul puțin înainte de 8. Azi dimineață m-am trezit în jur de 8 și am pescuit până acum la ora 11. Mai am câte ceva de strâns și trebuie să-mi continui călătoria. Cam atât cu pescuitul. Am prins 2 crapi frumușei, vreo 4-5 sompitici. Foarte frumos. Continuăm. Ne vedem pe drum.